Dragi copii, la început, toate problemele de matematică ni se par dificile. Dacă vom studia cu atenție conținutul și vom înțelege care sunt cerințele, prin muncă și colaborare cu colegii, părinții, vom reuși să trecem cu bine peste toate. Vom fi mândri atunci când vom constata că rezultatele obținute sunt identice cu cele indicate la sfârșitul culegerii. Vom fi un adevărat Superman, vom zbura ca el în lumea matematicii și vom trece cu brio peste toate obstacolele. Bună ziua, dragi copii! Vă prezint o nouă problemă de matematică. Dacă se adună triplul unui număr cu triplul altui număr, se obține 195. Deci triplul primului număr plus triplul celui de-al doilea număr. Care sunt numerele, știind că triplul diferenței lor este 51? Deci, primul număr este reprezentat printr-o steluță. Al doilea număr este reprezentat printr-un triunghi. Triplând primul număr, triplând al doilea număr și adunând aceste două triplări, obținem valoarea de 195. Dacă vom calcula diferența dintre triplul primului număr și triplul celui de-al doilea număr, diferența este 51. Ni se cere să aflăm care sunt cele două numere. Primul mod de calcul. Dacă efectuăm adunarea celor două relații, obținem valoarea unui multiplu al primului număr. Iată cum. Adunăm cele 3 steluțe cu cele 3 steluțe, avem 6 steluțe, deci dublul primului număr, triplat. Avem 3 triunghiuri minus 3 triunghiuri se anulează, egal cu 0, și adunând suma triplelor cu diferența triplelor, obținem valoarea de 246. Deci valoarea unei steluțe, adică primul număr, va fi egal cu 246 împărțit la 6, egal cu 41. Deci, împărțind suma acestor 6 steluțe la 6, vedem o steluță, adică primul număr. Triplul primului număr plus triplul celui de-al doilea număr este 195. Să aflăm acum triplul celui de-al doilea număr. Cum anume? Din suma acestor două tripluri, scădem triplul primului număr și vom obține triplul celui de-al doilea număr. 41 ori 3. Am aflat că primul număr, adică steluța, egală cu 41. O înmulțim cu 3, plus cele 3 triunghiuri, în total 195. Facem operația de înmulțire. 41 ori 3 egal cu 123, plus cele 3 triunghiuri, în total 195. Avem o operație de adunare. 123 adunat cu aceste 3 triunghiuri egal cu 195. Cunoaștem suma și un termen. Pentru a afla celălalt termen, adică suma a 3 triunghiuri, facem operația de scădere. Din total vom scădea termenul cunoscut și aflăm termenul necunoscut. Deci 3 triunghiuri egal cu 195 minus 123, 3 triunghiuri egal cu 72. Cunoaștem acum triplul celui de-al doilea număr. Putem afla care este al doilea număr.
Cum anume? Avem o operație de înmulțire, împărțim produsul la factorul cunoscut și aflăm celălalt factor. Adică 72 împărțit la 3 egal cu 24. Deci am aflat că primul număr, o steluță, egal cu 41, am aflat că al doilea număr, un triunghi, este egal cu 24. Să efectuăm proba. 3 ori 41, adică triplul primului număr, plus 3 ori 24, triplul celui de-al doilea număr, egal cu 3 ori 41, 123, 3 ori 24, 72, adunând aceste două triple, aflăm suma totală a lor, adică 195. Dacă din triplul primului număr scădem triplul celui de-al doilea număr, adică din 123 scădem 3 ori 24, 72, obținem valoarea de 51. Deci, prin această probă am confirmat corectitudinea calculelor. Răspunsul final, 41, respectiv 24. Acestea sunt cele două numere. Să trecem să calculăm în alt mod. Cum anume? Deoarece ambii termeni sunt tripli, automat și suma este triplă și diferența este triplă, să aflăm suma termenilor. Avem deci triplul primului număr plus triplul celui de-al doilea, care e egal cu 195. Dacă vom împărți la 3, vom avea suma unei steluțe și a unui triunghi, pentru că vedem a treia parte din toată această relație. Au dispărut cele două, 3 împărțit la 3 egal cu 1, 3 împărțit la 3 egal cu 1. Va fi egal cu 195 împărțit la 3. Efectuând calculul, obținem 195 împărțit la 3 egal cu 65. Deci suma celor două numere este 65. Noi până acum cunoșteam suma triplelor. Acum cunoaștem suma celor două numere. Să facem aceeași operație, dar la diferența lor. Deci, aceeași relație există și în al doilea caz. Aflăm diferența termenilor. Avem triplul primului număr minus triplul celui de-al doilea număr, va fi egal cu 51. Dacă vom împărți la 3, automat 3 steluțe împărțit la 3, o steluță, 3 triunghiuri împărțit la 3, un singur triunghi. Deci diferența dintre cele două numere va fi egal cu 51 împărțit la 3. Efectuând calculul, 51 împărțit la 3 egal cu 17. Cunoaștem deci suma celor două numere este 65, diferența celor două numere este 17. Să efectuăm acum același stil de calcul ca și în cazul anterior, dar lucrând doar cu numerele respective și nu cu triplele lor. Adunăm cele două relații, avem două steluțe, plus cu minus se anulează, egal cu 82. Deci dublul primului număr este 82. Pentru a afla numărul, împărțim produsul la factorul cunoscut și aflăm valoarea primului număr. 82 împărțit la 2 egal cu 41. Din moment ce suma lor este 65, dacă din total vom scădea primul număr, vom afla valoarea celui de-al doilea număr. Și anume, din 65 scădem 41, deci din total scădem termenul cunoscut și obținem valoarea de
24. Facem probă, aceeași relație ca și data trecută. 3 ori 41, deci triplul primului număr plus triplul celui de-al doilea număr, egal cu 123 plus 72, în total 195, conform datelor. Și, efectuând diferența, triplul primului număr minus triplul celui de-al doilea număr va fi egal cu 123 minus 72, adică 51, conform datelor problemei. Răspunsul final, cele două numere sunt 41 și 24. Trecem acum să rezolvăm această problemă în stil algebric. Avem două numere, A și B. 3A plus 3B egal cu 195, adică triplul primului număr plus triplul celui de-al doilea număr egal cu 195. 3A minus 3B egal cu 51. Triplul primului număr minus triplul celui de-al doilea număr egal cu 51. Trebuie să aflăm valoarea lui a primului număr, și valoarea lui B, al doilea număr. Din aceste două relații, 3A plus 3B egal cu 95 și 3A minus 3B egal cu 51, efectuăm operația de scădere acum. Data trecută am făcut cu adunare, acum facem invers, prin operația de scădere. Dacă din 3A scădem 3A, nu mai rămâne nimic. Dacă din 3B scădem minus 3B, scăderea scăderii, de fapt este o adunare, vom avea 6B, iar 195 minus 51 va fi egal cu 144. Iată, dacă data trecută am avut 6A era egal cu suma acestor două valori, acum suma 6B, adică al doilea număr luat de 6 ori, egal cu 144. 6B egal cu 144. Avem produsul și un factor. B va fi egal cu câtul dintre produs și factorul cunoscut, adică 144 împărțit la 6, B este egal cu 24. Aceeași relație, 3A plus 3B egal cu 195, 3A minus 3B egal cu 51. Am făcut diferența, acum facem suma. Adunând avem 6A, 3B minus 3B, nimic, 195 plus 51, 246. Cum am calculat în partea de sus când am avut 6B egal cu 144, calculăm și acum când 6A egal cu 246. Aici l-am aflat pe B, dincoace îl aflăm pe A, adică primul număr. Și A este egal cu câtul dintre produs și factorul cunoscut, adică 246 îl împărțim la 6 și obținem valoarea de 41. Am aflat deci al doilea număr este 24, primul număr este 41. Avem din nou aceste două relații. 3A plus 3B egal cu 195, 3A minus 3B egal cu 51. Ce rezultă? Dacă împărțim aceste două relații la 3, adică nu vom mai lucra cu triplul acestor numere, ci cu câte un singur număr, cum am făcut și data trecută la calculul aritmetic.
Deci, împărțind fiecare relație la 3, vom avea 3A împărțit la 3 egal cu A, 3B împărțit la 3 egal cu B, 195 împărțit la 3 egal cu 65. A doua relație, 3A împărțit la 3 egal cu A, minus 3B împărțit la 3 egal cu minus B și 51 împărțit la 3 egal cu 17. Deci am renunțat la triplul fiecărui număr și automat triplul sumelor sau al diferențelor și am aflat A plus B egal cu 65, A minus B egal cu 17. Cunoaștem suma și diferența a două numere. Prin operația de scădere, A minus A, nimic, B minus B, adică vom aduna 2B, este egal cu 65 plus 17, 48. Dacă 2B egal cu 48, B va fi jumătate din această valoare. Împărțim produsul la factorul cunoscut. B este egal cu 48 împărțit la 2, B este egal cu 24. Iată aceeași valoare. 3A plus 3B egal cu 195, 3A minus 3B egal cu 51. La fel, împărțim la 3 și avem A plus B egal cu 65, A minus B egal cu 17. Dacă în cazul de sus am făcut diferența dintre ele, dintre A plus B și A minus B, acum facem suma lor. Și vom avea A plus A egal cu 2A, B adunat cu minus B vor fi anulate, iar 65 plus 17 va fi egal cu 82. 2A egal cu 82, de unde A, un factor, egal cu produsul împărțit la factorul cunoscut, adică 82 împărțit la 2. A este egal cu 41. Același rezultat. Facem proba acestor calcule și vom vedea. 3A plus 3B egal cu 195. Știm că A egal cu 41, B egal cu 24. În loc de 3A avem 3 ori 41, în loc de 3B avem 3 ori 24. Suma acestor două produse trebuie să fie egală cu 195. 3 ori 41, 123, 3 ori 24 egal cu 72, totalul egal cu 195. 3A minus 3B este egal cu 51. Cunoaștem valoarea lui A, 41, valoarea lui B, 24. Deci 3 ori 41 minus 3 ori 24 trebuie să fie egal cu 51. 3 ori 41, 123, 3 ori 24, 72. Diferența dintre aceste două produse egal cu 51. Deci, răspunsul final, 41, 24. Am demonstrat și în stil aritmetic și în stil algebric, am efectuat probe și în cazul anterior și acum, deci rezultatele sunt corecte. Din nou primiți o cupă pentru ajutorul pe care mi l-ați dat, pentru că și voi m-ați ajutat la aceste calcule. Vă felicit, vă urez succes în activitățile voastre școlare, multă sănătate, mult succes, toate cele bune! La revedere, dragi copii!